s-a înălțat. Da. După cum știm cu toții, astăzi este o zi mare pentru creștinii ortodoxi și zi care coincide cu ziua comemorării eroilor noștri din căzuți în cele două războaie mondiale din secolul trecut. Propun ca ceremonia noastră să debuteze cu intonarea imnului de stat al României. Celor ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule și sufletele adormiților robilor tăi, păzându-le pe ele într-o viața cea fericită,
care este la tine, iubitorule de oameni. Într-o odihnă ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, că însuțești, iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeul care Te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați, însuși și sufletele adormiților robilor Tăi le odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-L să odihnească și sufletele adormiților robilor Tăi. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-o-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Odihna sufletelor adormiților robilor Dumnezeu, eroi ai satul și comunii sfinte, împrejestul căzut pe câmpre de luptă, cel din tâi și cel de-al doilea război mondial, locotenentul de Chescu, Constantin Melician, Lucian Nicolae, Emanuel Gheorghe, Sachi Gheorghe, Zarea Tudor Ioniță, Onu Gheorghe, Spiridon Vasile Popovici Gheorghe, Dobușoi Tudor, Olaru Gheorghe, Pisacariu, Vasile Ștefan, Dorohoie Gheorghe, Pascaru Constantin Isache, Vasile Părlea, Vasile Ciocoiu, Cusmuliu Vasile, Spiridon Ioniță, Vasile Luca, Brița Vasile Timi Gheorghe, Hiper Gheorghe Ioniță, Alex, Isache Constantin, Vezeto Daniel, Rusu Zavaria, Țigănașu Constantin Isache, Daniel Țigănașu Nelu, Bulea Gheorghe, Gheorghe Tudor, Nikita Ioan, Gheorghe Huțanu, Sfântul Cipion, Morosanu, Sfântul Minintul Isaac, Daniel, Sfântul Cuvântul Părlea Vasile, Vatariu Costelu, Scriparu, Nicopoaia, Spiridon Vasile, Munteanu Gheorghe, Munteanu Constantin, Teodorescu Chipel, Tudor Asafi, Ugeanu Rusu Constantin, Alexa Constantin, Părlea Vasile, Pricopoaia Ion, Huțanu Vasile, Ghimiș Vasile, Ghimiș Dumitru Isaac, Gheorghe Părlea Veronel, și a tuturor eroilor căzuți pe câmpurile de luptă pentru apărarea hotarilor țării și a credinței strămoșești, pe fiecare după numele Său, cu tot neamul lor cel adormit și pentru ca să se ierte toate greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Să așeze sufletele lor unei dreptii, se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor lor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu nostru să cere, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluie, miluie. Lor și a tot trupul care trăca moartea și o diavolă sunt pașe gri viață în Italia, sus, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi care s-au pomenit în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de ne-a fugit toată durerea întristarea, sus, Doamne, și orice greșeală ți-a săvârșit ei cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu Sfânt. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna dormiților robilor Tăi, Hristoase Dumnezeu nostru, ție slavă înălțăm, împreună cu cel fără de început al Tău, Părinte, Preasfântul și bunul și de viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru fericită adormire, veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi care s-au pomenit, și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire.
Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Din tradiție, ca noi, școala profesională, spune și Împrejescu, să fim gazde la acest eveniment de înălțarea Domnului nostru Iisus Hristos, drept pentru care am invitat oaspezi importanți, în afară de Părintele Paroh, domnul primar al Comunei Stonice Împrăjescu, împreună cu echipa domniei sale, și am vrea să rugăm pe domnul primar să exprime un gând în această sfântă zi de înălțare. Toți înălțați, mă obișnuim în fiecare an, deci cinstim memoria eroilor căzuți pe câmpul de luptă. Datorită lor, noi astăzi existăm. Le aducem un pios omagiu. Mulțumesc copiilor școlii profesionale pentru spectacolul care îl vor desfășura, atât cadrelor didactice care au participat și ele la educarea copiilor. Încă o dată Dumnezeu să ierte și le fie țelâna ușoară. Vreau să vă anunț pe această cale că la anul, dacă vom fi sănătoși, această oficiere a comemorării eroilor patriei o vom face la cimitirul în sat. În cinstea lor, deci, se vor aduce omagiile noastre, celor vii, pentru osemintele lor, unde se odihnesc în cimitire. Vă mulțumesc! Vă mulțumim frumos, domnul primar, pentru gândurile dumneavoastră. Ca să fie marcat acest moment solemn, copiii, elevii școlii profesionale Stonice Împrejescu, îndeaproape îndrumați de cadrele didactice de la școala noastră, au pregătit un scurt program pe care vă rugăm să-l urmăriți. Eroi noștri, eroi noștri sunt stejar și vânturi și flori de câmp tot câmpul românesc. De 2000 de ani și mai din urmă, adică pe tine aici să-l găsesc. Să ridicăm în bugăle de bine, în el este rău în fratele plângat, deci s-a arătat că la cinicința se ține vie până la hotar. Eroi noștri sunt stejari și vături, și flori de câmp tot câmpul românesc. Transformați în bugăle de bine, să știți că tot în fratele plângat. Eroi de Aurel Angel. Eroii n-au mai apucat să plângă, s-au închinat cu mâna stângă. În dreapta își țineau dragostea de țară, au apucat doar să se închină și să moară. Astrupul lor a scos pe sub pământ, este în istorie cuvânt. De rugăciune și iubire pentru țară, ei au știut doar să se închină și să moară. Cu gândul la copii și la părinți, au murmurat cuvântul către sfinți. Simțind că nu e rană să te doară, mai tare decât dragostea de țară. Eroii noștri dorm cu minți, au apucat doar să se închine și să moară. Eroii nu mai au nevoi, eroii nu mai au pe noi. Cât mai trăim să nu uităm, un semn de dragoste doar să le dăm. Eroii nu mai au nevoi, eroii ne mai au pe noi. Ce somn, fericiți noi,
Mamei, de Iulian Pereteanu. Țara noastră românească are mulți și multe râuri. Codrii știu să povestească vitejia strămoșească. Vin copiii să-i asculte codrului frunzele doinește. Frunza codrului doinește despre toți eroii țării. Ce luptară vitezește ca să vadă în zar cum crește soarele atârnării. Codrul îl știu copiii, pe viteji știm noi bine. Ei sunt faimă României, a tăriei și a mândriei. Veșnici codrule ca tine. Sunteți eroi, voi veți fi eroi, României noi. Pentru a noastră țară ați luptat din greu, pentru a noastră vatră v-ați dat sufletul mereu. Dulcea noastră țară ați salvat-o voi, glorie eternă, dragilor eroi. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, de Mihai Eminescu. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor. Brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vinul în cupe, spumege focarul. Dacă fiți mândri, astăle nu trezi, căci rămâne stinca, deși moare valul. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Vis de răzbunare, negru ca mormântul. Spada ta de sânge, dușman fumegă. Și deasupra idrei fluture cuvântul. Visul tău de glorie, falnic triumf. Spună lumii large, streacuri tricoloare. Spună cei poporul mare românesc, când se aprinde sacru, dar nu dai bulboare. Dulce Românie, asta ce doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, pe altarul vostru tainic surăzând, ce pe Marte în glorie să orbească-l face, când cu lampe zboară lumea luminând,
El cu simțul virgin încă să coboare, gustă fericirea raiului ceresc, tu-l strânge în brațe, tu-l fă altare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu a mea. Scurtul nostru program artistic a luat sfârșit, ceremonia de asemenea. Mulțumim copiilor pentru efort, de asemenea cadrelor didactice care i-au pregătit. Mulțumim foarte mult oficialităților și părintelui că au participat la acest eveniment. Vă dorim o zi minunată. Hristos a înălțat!